Salutare, frații mei! Astăzi o să vreau să vă povestesc, eventual să vă întreb despre mașină, despre schimburile ce vreau să le fac în continuare. Pe lângă ce am făcut, mai trebuie să schimb uleiul, filtrul de ulei, mai trebuie să schimb bieleta antiriliu, capeții de bară, bucșele. Mai am de făcut la mașină, cum se spun, cureaua de accesorii, kitul de accesorii plus, bineînțeles, întinzătorul. După care mai am distribuția. Cam asta e tot în mare ce mai am de făcut. În rest, cum v-am spus, totul e începând de la plăcuțe de frână, cauciucuri noi, aerisirea, tot am făcut. Mă gândeam să schimb, începem cu începutul, mă gândeam să schimb uleiul la motor, inclusiv și filtru. Uleiul la motor mă gândeam să bag, nu știu, aștept și părerea voastră dacă sunteți amabili să mă ajutați. Aș încerca un Motul 5W40 sau chiar un Ravenol, tot așa, 5W40, cu o viscozitate medie, ținând cont că suntem în anotimpul de primăvară, urmează foarte aproape cel de vară. Deci asta în primul rând aș vrea să fac. După aia o să trec pe partea de motor, cum v-am spus. Kitul de distribuție complet la reprezentanță la Opel. Prețul ar fi, repet, cam 1400 de lei cu tot cu manoperă. Și kitul de cureaua de accesorii cu întinzătorul, care, din câte am înțeles, o curea pe original, plus întinzătorul, nu chiar original, e o fabrică destul de bună, nu știu, Hella, TRV sau Valeo, calitate foarte bună. Aș încerca un întinzător de la Valeo și o curea pe original de la Opel, în jur de 600 de lei, din câte am înțeles, dacă nu s-o mai mărit. Total ar fi vreo 2000-2100 cureaua de accesorii, întinzător și distribuția, kitul de distribuție la motor. Repet, Opel Astra H GTC 2006, motor de 1.6, benzină, 105 cai. Deci asta vreau să le fac în viitorul apropiat. După care o să mă apuc de bucșe, capeți de bară, geometria. Bineînțeles că dacă le schimbați trebuie și geometria făcută din nou. Și cam asta ar fi pe partea de mașină, de interior și funcționare în parametri optimi. După care o să vreau să mă apuc de tuning, așa încet. O să încep cu niște jenți mai mari pe 18, eu având acum de aluminiu originale pe Opel de 17. Deci niște genți mai mari de pe 18, o să încep cu o bară față de OPC, o bară spate. Eventual, în timp, o să me bag și pe o colantare profesională. O să vorbesc cu niște băieți în domeniu să văd cam care ar fi prețurile și așa mai departe. Oricum o să vă țin la curent cu tot ce fac, o să vă și prezint și materialele și munca. Ce să spun? Cam asta am vrut să mă spun deocamdată. Nu uitați să dați un like, share și subscribe și ne auzim data viitoare. Vă mulțumesc frumos că m-ați urmărit. O zi bună, la revedere!